râzi cu Sergiu și Andrei. Dimineața la Kiss FM. Urmează să jucăm războiul sexelor. Ce se va întâmpla? Fii atent că ți explic. Fii atent. Deci, luăm două telefoane la 0722 20 60 20. Avem nevoie de un bărbat și o femeie. Puteți să sunați chiar acum. Și vrem să vedem dacă bărbații cunosc mai bine femeile sau femeile cunosc mai bine bărbații. Și atunci, noi vom avea doi ascultători în direct în același timp. Ești bine până aici? Da, sunt foarte bine, sunt foarte curioasă, mă. Așa. Asta am înțeles-o din prima. Perfect. Și deci, vom avea pe linie un bărbat și o femeie și tu o să îi pui domnului câte o întrebare la care doar o femeie ar ști răspunsul. Întrebările le ai acolo în față. Așa. Și noi o să îi punem doamnei câte o întrebare la care bărbații ar trebui să știe răspunsul. Și vedem cine, care dintre ei dă mai multe răspunsuri corecte. Sunt trei întrebări de o parte, trei de cealaltă. De cealaltă și vedem cine dă mai multe răspunsuri corecte. Va câștiga 100 de lei. Deci, ești pregătită, ai înțeles? Da, sunt pregătită. Perfect, hai să vedem. Îi avem la telefon pe Ștefan din București. Bună dimineața, Ștefan. Neața. Neața. Și pe Lucia din Buzău. Lucica. Lucica. Neața, neața. Neața. Bună dimineața. Ștefan, Lucica, ați înțeles ce vom face? Da. Deci, câte o întrebare, da? Hai să începem cu Laura. Laura, adresează-i tu, te rog, o întrebare lui Ștefan, la care doar femeile ar trebui să știe răspunsul. Ștefan, în ce ordine se aplică rujul, fondul de ten și pudra? Aholo! De ce? Fond de ten, pudră și ruj. Bravo! Nu pot să cred. Doamne, așa. Doamne, cât de... Dar de ce Mam. Știi asta? Cum știi? Ești căsătorit, Ștefan? Poftim? Ești căsătorit? Da. Aha, zi așa. Sau e un bărbat foarte atent. Hai să nu-i jignim pe cei... Sau un bărbat foarte atent. La cum se machează. Este 1-0 pentru așa. Ștefan. Lucica, ești pregătită? Da. Sergiu, hai pune tu prima întrebare, Lucicăi. Întrebarea este, ce se măsoară cu șublerul? Cu șublerul? Da. Hai nu, nu știi? Nu știu. A, lungim sau grosim, Lucica? Asta face șublerul. Îți mai mulți băieți aici, Lucica, de-aia sunt așa, să știi. Ștefan, au făcut intenționat. Da. Hai să punem următoarea întrebare tot Lucicăi. Hai să spune, ca să, că dacă acum păi Ștefan... Păi nu, păi da, stai puțin, nu-i adevărat, e rândul meu. Păi da, dacă Ștefan răspunde corect, se păi nu răspunde corect, stai liniștit. Ok, hai să vedem. Hai Ștefan, îți spune Laura următoarea Lucica, întrebare. Lucica, sunt aici pentru tine. Oh, mersi. Ștefan, ce actor joacă rolul principal în The Notebook? Aoleu. Ah. Vezi că ai doar 3 secunde. Zi repede, repede. Nu știu. Egalitate. Ryan Gosling era, Ștefan, moartea femeilor, practic. Ryan Gosling joacă rolul principal. Deci este... Să fie sănătos. Asta zic și eu. Doamne ajută la toată lumea. Așa. Lucica, ai șansa să egalezi. Fii pe fază. Da. Spune-mi, te rog, în filmul Terminator 1, da, personajul lui Arnold Schwarzenegger e bun sau rău? Bun. De ce supli că nu e bun, că e rău în Terminator 1? Pe bune? Da. Lucica, Laura a fost aici pentru tine. Împreună. Nu te-a sabotat, Laura. Te-a sabotat, Laura. Nu se poate. Mulțumesc, Laura. Cu multă plăcere, Ștefan. N-a fost cu intenție. Hai, Laura, pune ultima întrebare lui Ștefan. Dacă răspunde corect, este câștigătorul. Ia să vedem acum, Ștefan. Pentru ce obiecte e cunoscută compania Jimmy Choo? Jimmy Choo? Da. Repede. Hai. Parfumuri? Da! No! Parfumuri? Yeah! Pe mie, eu mă bucur. Ah, nu, știi că nu era parfumuri. Tu te bucuri că a greșit omul. Era... Ce vrei? Și el s-a bucurat la Terminator. Era pantofi, exact. Să știi. Lucica, mare atenție, da. Dacă răspunzi greșit, da, a câștigat Ștefan cu 1-0. Mamă, Lucica, eu nu mai zic nimic. Fii atentă. La ce echipă de fotbal a fost antrenor Sir Alex Ferguson? Ia, dar nu știu. Dar nu știu, chiar nu știu. Să știi că... Steaua, să spune. Cine? Steaua. Steaua. Dacă era Sir Alex Ferguson la Steaua... Ar fi vrut unii. Să știi că era Manchester United... Câștigătorul de astăzi este Ștefan. Felicitări, Ștefan, ai câștigat cu 1-0 războiul sexelor. Este sexul bărbătesc câștigător. Exact. Super, de parcă n-ar fi fost lumea voastră oricum. E, na. Lucica, mulțumim că ai participat. Mulțumim. Și vă mulțumesc, pup, Laura. Te pup și eu. Pa, pa, zi faină. Pa, pa. Wow. Kiss FM. Feel your music. Kiss FM.